Sute de ani, moldovenii din Moldova s-au numit moldoveni, au grăit moldovenești. Acum copiii noștri în grădiniță, educatoarele îi numesc româncuță. Chiar măcar și Constituția, prin fals, prin amăjeală, a fost introdus, că nici nu pot spune că au fost schimbări, dar au introdus cu oarecare limbă străină a statului vecin și așa l-ai format de 150 de ani. Stimată doamnă, dumneavoastră ce limbă vorbiți? Moldovenească. Și eu ce limbă vorbesc? Noi în ce limbă vorbim acum? Noi în ce limbă vorbim? Nu, vă răspundeți la întrebare. Dar nu mi-ați răspuns la întrebare. Istorici care sunt plătiți de globaliști? Istorici care sunt plătiți? Ce e globalist? Nu știu, cred că dumneavoastră știți mai bine. Nu știu. Dar spuneți-mi dacă noi în ce limbă vorbim acum? Noi doi. Eu vorbesc moldovenești. Și eu ce limbă vorbesc? A ta română. Și care e diferența dacă ne înțelegem? Că nu avem traducător. Tu vorbești, este diferență. Și eu grăiesc. Dacă ne înțelegem, eu nu sunt vinovată. Eu grăiesc. Și eu grăiesc. De exemplu, este foarte mare diferență. Da? În plus, ce diferență? noi știm, începând din anul 1918, chiar și la momentul după anii 90, da? Au încercat să ne romanizeze, adică ne introduce limba, chiar de exemplu, eu am spus nu de mult, dar vorbim aceeași limbă, doamnă. Domnule, eu v-am spus. E aceeași limbă, eu vă înțeleg perfect. Și dumneavoastră mă înțelegeți. Cine de naștere la o limbă? Nu contează. Ce limbă vorbim? Asta adică și nu contează, asta nu contează. Păi nu contează, contează dacă ne înțelegem. Domnule, cine de... Mă înțelegeți ce spun? Cine creează o limbă? Eu n-am învățat limba moldovenească. Dumneavoastră nu sunteți nimic, zero în istorie.